Recunosc că ne așteptam la o țeapă turistică, dar era o ocazie să vizităm cimitirul Vesel din Săpânța. Un cimitir plin de culoare, râsete și ironie? Pare o glumă, dar în inima Maramureșului moartea nu este plânsă, ci povestită cu zâmbetul pe buze. Cimitirul Vesel din Săpânța e locul unde fiecare cruce spune o poveste, unele amuzante, altele crude, dar toate incredibil de sincere. De ce oamenii din acest sat au ales să-și transforme finalul vieții într-un vers cu umor pe o bucată de lemn pictat? Și cum a ajuns un simplu tâmplar local să schimbe pentru totdeauna felul în care privim moartea? Rămâi cu noi, pentru că urmează ceva ce nu seamănă cu nimic din ce ai văzut într-un alt cimitir. Totul a început în anii 30, când un artist local, Stan Ioan Pătraș, a început să sculpteze astfel de cruci cu umor, cu picturi naive și cu texte simple, despre cum a fost omul, nu cum ar fi trebuit să fie. Și lumea a râs, și apoi a plâns, și apoi a venit mai multă lume să vadă, și așa s-a născut acest loc, unic în lume, un muzeu în aer liber al sincerității. Întâmplător, ajungem să vizităm Săpânța pe 1 noiembrie. Exact ca în tradiția catolică, aici se celebrează Paștele Morților, pe 1 noiembrie, o zi în care familiile se întorc la morminte cu flori, cozonaci, vin și uneori cu glume. La noi se sărbătorește următoarea luni după Duminica Paștelui. În mijlocul culorilor vii, al crucilor cu versuri și zâmbete amare din cimitirul Vesel, se înalță un contrast neașteptat. Biserica din piatră cu turla izveltă, sculptată cu migală. Reconstruită la începutul anilor 90 în stil maramureșan, dar păstrând rădăcinile profunde ale tradiției, biserica este un fel de ancoră spirituală pentru întregul loc. Nu impune, nu judecă, doar stă acolo ca o mărturie tăcută a credinței care s-a păstrat peste veacuri. Chiar și într-un sat unde moartea se privește cu un zâmbet ironic. Odată cu reconstrucția, acoperișul și turla au fost înlocuite cu un design inspirat din crucile viu colorate, motive populare și culori în ton cu crucile din cimitir. Fiecare cum și-a terminat viața. După moartea lui Stan Ioan Pătraș în 1977, mulți s-au întrebat, oare cu el dispare și tradiția? Dar n-a fost așa. Moștenirea lui Pătraș a fost dusă mai departe de Dumitru Pop Tincu, ucenicul său și meșterul popular care i-a continuat opera în cimitirul Vesel. Atelierul original al lui Pătraș rămâne activ, păstrând simbolurile, nuanța albastră tradițională și spiritul autentic. Din 2022 a fost preluat de un strănepot al lui Pătraș și ginere al lui Tincu. Cimitirul Vesel ne arată că poți pleca din lume lăsând nu doar lacrimi, ci și zâmbete în urmă. Spune-ne în comentarii, tu ai avea curajul să-ți scrii povestea pe o cruce albastră? Ce ai vrea să fie scris pe crucea ta? Dacă ți-am trezit interesul să vizitezi Maramureșul, dă-ne un like, abonează-te și descoperă cu noi alte locuri interesante.
Mersi!